Hai să vedem și momeala de la cârlig. Critica de 20. Ai crezut că ai nevoie de mixuri scumpe sau ingrediente secrete ca să faci pile critică echilibrate sau pop-up-uri? Greșit! Astăzi îți arăt cum transform un mix normal de boilers cu ajutorul unor granule de plută în niște momeli de cârlig care atrag peștii ca un magnet. Iar dacă vei rămâne cu mine până la final, o să-ți arăt și cum poți să le faci mult mai atractive. Salutare pasionaților de pescuit și bine ați venit la un nou tutorial. Ceea ce vreau să fac astăzi sunt bile speciale pentru cârlig, critică echilibrate. Mai mult o să merg mai departe astfel încât să creez și câteva pop-up-uri cu ajutorul granulelor de plută. Totul pe un mix de boilers. Așa că hai să dăm drumul la treabă și să nu mai lungim vorba. Mixul din care o să fac bilele speciale pentru cârlig, critică echilibrate și pop-up-uri este belacean. Pentru început am nevoie de o cantitate de 2 kg de mix. Pentru asta o să cântăresc mai exact aceste 2 kg. Acum am nevoie de granule de plută. Ceea ce folosesc sunt granule de plută care au o granulație de 0,5 și 1 mm, iar cantitatea pe care o folosesc pe kilogram este de 50 de grame. Această cantitate poate să difere, bineînțeles, în funcție de densitatea fiecărui mix. Cel mai bine este să faceți puține teste, la început cu o cantitate mai mare sau mai mică, asta în funcție și de preferințele fiecăruia. De exemplu, eu prefer ca bilele critic echilibrate să rămână pe substrat, doar să fie puțin mai ușoare decât o bilă normală pentru a putea fi absorbite mult mai ușor de către pești. Nu prefer ca acestea să stea în lungimea firului de păr. Aici am 100 de grame de granule de plută pe care o să le adaug peste mix. Întrucât acestea sunt bile speciale pentru cârlig, vreau să fie mult mai tari, mult mai rezistente, să reziste mult mai bine atacului peștelui mic, o să adaug o cantitate suplimentară de 50 de grame de pudră de ou. Pudra pe care o folosesc este EP60. Mixul conține deja o cantitate de 100 de grame de pudră, dar o să mai adaug suplimentar încă 50 de grame pe kilogram. Acum o să amestec mixul foarte bine. Pentru ca bilele să fie mult mai atractive, să iasă în evidență pe un pat de nadă, să transmită semnale mult mai puternice către pești, o să adaug suplimentar, tot în mix, încă aproximativ 50 de grame de pudră de belacean pe kilogram. Această pudră are un miros foarte intens. Dintre toate tipurile de belacean existente pe piață, pudră, bloc, pastă sau lichid, pudra de belacean este ingredientul care are un miros mult mai intens de belacean. Este cea mai puternică. O să adaug și pudra peste mix. Acum o să amestec din nou mixul împreună cu pudra. Deja mirosul este unul mult mai intens.
belacean, crevete fermentat, un ingredient, după cum v-am mai spus, care se folosește în bucătăria asiatică. Este practic un ingredient din mâncare. Am terminat de amestecat mixul, între timp am pregătit aici și partea lichidă. Este exact partea lichidă pe care eu o folosesc la boilesurile belacean. Dar ce o să mai adaug peste este o pastă care se folosește în bucătărie, exact din bucătăria asiatică este cumpărată, de la magazinele cu specialități asiatice. Shrimp paste, ea are o cantitate de 370 de grame, o să adaug toată cantitatea în această parte lichidă. Mai exact pentru aceste 2 kg de mix. Probabil vă întrebați dacă nu este prea mare cantitatea de belacean pe care o folosesc. E bine, nu este prea mare, întrucât atât pasta cât și extractul sunt ingrediente naturale și nu ai cum să creezi repulsie din partea peștilor. Cu cât cantitatea este mai mare, cu atât este și atracția mult mai mare. Iar aceste bile critic echilibrate, eu le folosesc de obicei la început de partidă, le folosesc în pungile PVA, le folosesc pentru un pescuit la intercepție, unde chiar este nevoie de o momeală foarte atractivă la cârlig. Acum o să dizolv pasta de belacean în partea lichidă. În momentul de față mai trebuie să amestec mixul cu partea lichidă și astfel să creez coca, iar pe urmă să rulez bilele și să le fierb. Dar mai avem de făcut și pop-up-uri din acest mix de boilers, așa că rămâneți în continuare alături de mine. Întrucât eu cunosc cantitatea de lichid de care am nevoie pentru 1 kg de mix, am adăugat tot mixul peste partea lichidă, dar dacă nu e sigur de asta, adaugă prima dată lichidele nutritive, iar pe urmă adaugă ou sau apă în funcție de preferințele fiecăruia, în funcție de ingredientul pe care îl alegi atunci când îți creezi boilersurile. Ou sau pudră de ou. Cam asta este coca pe care am făcut-o. În momentul de față ea este puțin mai lipicioasă și asta pentru că conține o cantitate foarte mare de belacean, care este un ingredient solubil. Dar o să o las pentru aproximativ 30 de minute ca ingredientele să tragă foarte bine lichide, iar în acest timp eu o să pregătesc echipamentul, masa de rulat, sistemul de scos cârnați, până când ingredientele o să tragă lichid. O să o adaug într-o pungă. Închidem punga, iar acum mă apuc să pregătesc echipamentul. Ne vedem imediat. Mi-am pregătit echipamentul de rulat, am lăsat coca să stea pentru aproximativ 30 de minute, timp în care ingredientele și-au tras parte lichidă. Acum urmează să rulez boilersurile. În momentul de față, coca este mult mai bună, nu mai este atât de lipicioasă. Dacă aș lăsa-o mai mult, ar fi și mai bună de rulat, dar mă grăbesc întrucât se lasă seara și nu vreau să mă apuce noaptea aici afară.
Pentru scos cârnați am trecut de la mașina de măcinat carne. Ce am aici este o mașină de făcut paste, mai exact Pastamatic se numește. Scoate cârnații foarte bine și este o ușurință foarte mare. Diametrul boilesurilor pe care le fac acum este de 20 de mm, însă forma lor este diferită. Ele sunt dumbbell-uri și asta întrucât bilele pe care le fac sunt speciale pentru cârlig. Nu vreau doar ca ele să fie mult mai atractive, vreau ca forma lor să fie diferită, să nu fie acea formă de bilă rotundă, clasică, care este folosită cel mai mult de către pescari. Forma lor este dumbbell, după cum am zis, o formă puțin mai lunguiată. O să fac două diametre, 16 și 20 de mm. Momentan rulez 20 de mm. Pentru a face această formă de boilesuri, dumbbell, este nevoie ca și conul să fie tăiat la o dimensiune mult mai mică, precum masa. Masa este de 20 de mm, iar conul este aproximativ la 19 mm tăiat. Asta puteți fiecare să tăiați după preferințele voastre. Astfel, într-un orificiu de la masă o să intre mult mai puțină cocă, iar bilele nu o să mai fie rotunde, ele o să fie dumbbell-uri, mai exact, mai lunguiețe, sub forma peleților, dacă vreți. Eu le adaug direct pe suporții pentru fiert, iar de îndată ce un suport este plin, o să-l introduc direct în oală pentru a le fierbe. Până acum am rulat 20 de mm, acum vreau să rulez 16 mm. Pentru asta, bineînțeles, a trebuit să schimb masa, să pun masă de 16 mm, iar conul, bineînțeles, și el unul mai mic, tot de 16 mm, doar că cu dimensiune mult mai mică, undeva la un 15 mm, poate puțin mai mare. Se pare că până la urmă m-a apucat noaptea și asta pentru că a fost o zi destul de lungă pentru mine. Am rulat mai multe sortimente de boilesuri, am rulat atât belacean cât și squid cu care urmează să fac noi teste, așa că rămâneți alături de canal, abonați-vă și activați notificările pentru a fi anunțați când o să apară următorul video. Am terminat de rulat atât critice de 20 cât și de 16 mm. Mai am puțină cocă aici rămasă, cocă din care vreau să fac câteva pop-up-uri. Pop-up-uri pe mixte boilers, cu granule de plută, bineînțeles. Nu sunt o persoană care pescuiește cu pop-up-uri, prefer bilele critic echilibrate și bilele de fund, bilele mai grele, dar vreau să vă arăt cum puteți să vă faceți acasă pop-up-uri pe mixte boilers, cu granule de plută. Din această cocă care mi-a rămas, o să mai adaug treptat granule de plută până când aceasta o să plutească la suprafață. O să fac acum un boiles mai mic din această cocă, exact cum este momentan, iar aici peste o să mai adaug granule de plută. Amestecăm compoziția foarte bine pentru ca granulele de plută să se
amestece în toată coca, să fie foarte bine omogenizată. Prin teste vă puteți da seama, bineînțeles, ce cantitate de granule de plută aveți nevoie la 1 kg de mix. Eu cred că la acest mix o cantitate de 100 de grame de granule de plută este suficient pentru a-ți crea pop-up-uri. Întrucât cu 50 de grame de granule de plută, bilele sunt critic echilibrate. Dacă cantitatea de granule de plută este mult mai mare, asta nu este o problemă, întrucât noi vrem ca bilele noastre să fie pop-up-uri, adică să plutească, să se ridice la suprafață. Aici este bine să avem o cantitate mai mare de granule de plută decât să fie mai puține. În momentul de față, coca a devenit una mult mai tare, și asta datorită faptului că am adăugat granule de plută, dar asta nu este o problemă, pentru că o să adaug peste ea puțin lichid hidrolizat din ficat. Nu adaug foarte mult, astfel încât să ajung cu coca la o consistență potrivită. Acum amestec din nou toată compoziția. Bun, hai să facem acum un prim test. O să fac cu mâna un mic boiles și o să-l introduc în apă să vedem ce se întâmplă cu el. În continuare acesta se scufundă. O să mai adaug granule de plută. Trebuie să ținem cont și de faptul că în momentul când bilele o să fie uscate, ele o să fie mult mai ușoare și asta pentru că apa o să se evapore din compoziția lor. Am mai făcut încă un boiles mic. Hai să vedem cum se prezintă în apă. Ei, în momentul de față, acesta plutește. Cu siguranță, după ce boilesurile o să se usuce, ele o să fie flotante. Acum o să vedem ce se întâmplă și cu bila pe care am făcut-o înainte ca să adaug granulele de plută. O să las în apă bila făcută înainte să introduc granulele de plută. Am observat cum aceasta se duce mult mai repede pe substrat. Iar acum am mai făcut o bilă care are în compoziție o cantitate mult mai mare de granule de plută. Observăm cum aceasta plutește. Astfel avem pop-up-uri făcute din mix de boiles. Întrucât cantitatea de granule de plută în momentul de față este una foarte mare, o să mai adaug peste puțină plasmă de sânge. Această plasmă de sânge este un liant foarte bun, foarte puternic. În același timp, ea întărește bilele foarte mult. Le face mult mai tari, le face mult mai rezistente. Nu adaug o cantitate foarte mare. Dacă vreți un reper, aproximativ 50 de grame pe kilogram de mix este o cantitate suficientă pentru a crea pop-up-uri și pentru a fi sigur că bilele sunt foarte rezistente și nu crapă sau le puteți rula cu siguranță. Acum o să o adaug, să amestec din nou compoziția. Bun, eu cred că am ajuns la consistența dorită. Coca se leagă foarte bine. Hai să facem un test în apă, un ultim test, să sperăm. Să vedem dacă bila o să plutească. Deși aceasta s-a dus
până aproape de fund, s-a ridicat pe urmă la suprafață. După ce bilele o să se usuce, ele o să fie mult mai flotante. Deci o să scot cârnat și o să rulez acum pop-up-urile. Diametrul pe care o să-l fac este de 20 de mm. O să fie rotunde. Vreau să le încerc în momente în care peștii sunt apatici. Pentru că este vară, apa este caldă și astfel de momente se întâmplă de foarte multe ori într-o partidă de pescuit. Da, din ce par, cârnații ies foarte bine. Hai să vedem și cum se rulează. Și rulatul este unul foarte bun, bilele sunt perfect rotunde, nu sunt crăpate. Am terminat de rulat toată compoziția, în sfârșit urmează să le fierb, dar înainte de asta hai să facem un ultim test să vedem cum se prezintă aceste bile după ce le-am rulat, dacă plutesc sau nu. Sper că puteți observa, apa este destul de tulbure și asta pentru că celelalte bile pe care le-am introdus între timp s-au dizolvat. Dar, după cum puteți vedea, bila a revenit la suprafață. Aici este bila proaspăt terminată de rulat. După cum puteți observa, ea revine la suprafață. Aici sunt restul bilelor pe care le-am testat. Ele încet s-au dizolvat pentru că nu au fost fierte. Sunt, bineînțeles, solubile, sunt precum o pastă momentan. Dar un lucru foarte bun este că ele plutesc. După ce o să fie fierte și uscate, ele o să fie, bineînțeles, mult mai flotante. Și asta pentru că o să fie mai ușoare, apa eliminându-se din compoziția lor. Hai să vedem acum cum putem face aceste pălesuri critic echilibrate sau pop-up-uri, de ce nu, și mai atractive. Pentru asta lăsați-le la uscat pentru un timp ceva mai lung, să se usuce destul de bine. Apoi le introducem într-un bol. Iar peste ele adăugăm puțin lichid hidrolizat. Eu o să adaug din nou același lichid de hidrolizat de ficat, pentru că, sincer să vă spun, este preferatul meu. Nu adăugăm o cantitate foarte mare. Punem capacul și amestecăm bilele foarte bine cu lichid. Astfel încât pe suprafața bilelor să fie o peliculă de lichid. Le mai lăsăm puțin la uscat, aproximativ 24 de ore, iar apoi o să fie perfecte de folosit, mult mai atractive. Și asta pentru că la suprafața lor avem practic această peliculă de lichid hidrolizat, în cazul de față, care o să transmită semnale către pești chiar din momentul în care bilele o să aibă contact cu apa. Încercați aceste bile și o să vedeți diferența.
Critică echilibrate, 16 și 20 de mm dumbbell-uri, iar aici pop-up-uri 20 de mm, toate pe granule de plută. Bilele, deși nu sunt uscate în totalitate, ele sunt foarte rezistente, o să reziste un timp îndelungat în apă, chiar și asupra atacului peștelui mic. Chiar și pop-up-urile, care sunt proaspăt scoase de la fiert, ele sunt tari. Ele mai trebuie, bineînțeles, să se usuce, iar apoi sunt numai bune de folosit. N-ai văzut încă modalitatea de fierbere? Intră pe canal și o să găsești un videoclip detaliat despre asta. Nu uitați să lăsați un comentariu și o apreciere dacă v-a plăcut acest videoclip. Totodată să activați notificările pentru că urmează noi teste de la partidele de pescuit. Și asta pentru că, începând cu următoarea partidă de pescuit, vreau să încep să testez bila de squid și condimente, a cărui rețetă o găsiți pe canal. Dar până atunci, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut și ne vedem în următorul videoclip.